niciodată, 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 niciodată. O să prind în gură. Hai de capul meu, e un avion. Bun, se vadă mare. Zi, nu știai că poți să zbori în avioane de hârtie. E bun. Tu visezi n-o să ajungi departe. E ciudat cum trece timpul, complicat că de fapt e atât de simplu. Mi-au spus că nu se poate, dar nu le-am dat dreptate. Și cea mai tare parte e că visele devin realitate. Vino cu mine. E bun, hai arată. Uite, de coiul ăla de aici. Ana și Ali. Bun. Bun, haideți fă. Și acum să fie scris invers. Așa că e scris invers. Haide. Have you wanted